bun găsit la un nou episod de Minecraft, episodul mai exact, cred că 6. Da. Vreau să vă prezint multe chestii ce s-au făcut, pentru că n-am putut să filmez și m-am jucat decât. Nu e nicio problemă, dar mă gândeam că poate ar trebui să filmez odată și odată seria asta. Vreau să o închid, dar am zis că nu. Chiar nu închid. Ok. Deci, în primul rând am făcut camera asta. Adică camera mea. Aici e un laborator de știință, cum îi zic eu, poțiuni care le-am făcut eu. Și cu ingrediente poțiunile. În așa un table care l-am luat de pe... Adică diamantele le-am luat de pe creativ. Și asta este iteme, asta două este aluana. Sabie și arcul ăla. Enchantate, sunt aluana dacă întrebați. Avem diamante, nu știu dacă am prezentat chestia asta. Celul aluana am făcut chestia asta pe șerpetul de aur. Așa, aveam vaci, bineînțeles. Pentru că aveam vaci, dar nu mai aveam pentru că am omorât pentru că de vreme ce să fac. N-am avut ce să fac și nu. L-am omorât. Avem arcul ăsta cu Unbreaking 3 și Power 3. Avem sabia asta cu Unbreaking 3. Unbreaking 3 și Sharpness 2. Fire Aspect 2. Și Knockback 2. Foarte frumos. Ok. Nu știu ce avem mai pe tarta. Uite, am plantat niște siduri de melon aici. Să avem și noi melon. Ce am mai făcut? Cam atât am făcut. Vreau să vă zic. Am făcut și aia. Nu, că mi-am văzut acolo. Am păguit un creeper, scuzați-mă. Aici a păguit un creeper și mi-a stricat o mărăvița aia de acolo. Ok. E ok. Skin-ul meu vechi. Bineînțeles. Skin-ul meu vechi. Pentru că acum mi-am băgat un skin nou. Dar nu-i bai, o să-l bag înapoi pe ăla pentru că mi se pare mai frumos și... Da. Aici nu cred că nimic, nu. Hai să o lăsăm luna asta pentru că nu ne trebuie. Ok. Să nu cred pe astea. Ok. Am și piciorul. Așa. Adunăm pe penile astea pentru că mi-e foame. Hai. Și nu știu dacă v-am arătat, trebuie să pun niște chestii aici pentru că au fost niște piloni. Dar tot când dormeam mă blocam în pilonul ăsta și muream. Bineînțeles, și mă dădea pe munte acolo pentru că mai nou ăla-i spawn. Așa. Am niște siduri de pumpkin. Și mai avem siduri de melon. Stai să iau carpete să pun acolo. Pun acolo carapete. Să fie camera noastră frumoasă. În spate trebuie să punem, dar numai 1, 2, 3, 4 carapete. Carpete, nu carapete. Cică carapete. Carapete, mă. Caratu. Da. Poate să fac și cu facecam în episoadele viitoare. Dacă se strâng destule like-uri pentru facecam, pentru că nu prea am like-uri pe YouTube și mă enervează la culme, adică nu
să vă răspătesc. Adică nu o să fac facecam. Nu o să fac facecam dacă nu se strâng destule like-uri. Cât să mă mulțumesc pe mine. Pe mine mă mulțumesc greu. Așa că baftă. Baftă, ceau. Așa. Așa. Asta sugar cane-urile. Asta cred că îl vei sparge de aici pentru că nu are ceva, nu mai are ce căuta acolo. Cu totul că eu nu mai am vaci, dar o să aduc vaci în episoadele viitoare. În continuare vreau să mă scuzați pentru că stați un pic. Bun, ce ziceam? Ziceam să-mi cer scuze că nu mai postat. Și da, s-a făcut noapte în timpul ăsta. Am vorbit un pic la telefon cu mulțumea. În creeper-ul ăla dăm cu arcul. Da? Eu zombie ăștia o iau eu cu sabie. Ok. Episodul 6 am zis-o? Da, 6. Așa mori. Bravo. Bravo, dată. Ok. Vedem să facem level, vedeți că am 41, am lucrat ceva la level. Sper să nu mai mor. E prostie, nu înțeles. Ok. De la o vacă și de la ui. Ok. 10 minute și încheiem și noi episodul ăsta. Așa. V-am zis. Multe like-uri, facecam. Fără like-uri, nu. Adică am văzut că am 4 abonați inactivi și nu m-am motivat, adică de-aia n-am continuat serie și am făcut alte campanii pe aici pe YouTube. S-ar putea să nici nu continui dacă nu lăsați un like la acest episod și dacă n-ați făcut încă să apăsați și butonul de subscribe. Nu știu că m-a infectat planta. Da.
am văzut că mai e tot. Da. Asta a fost episodul de astăzi. Vă pup, pa, pa!